Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Bun. A început citirea. La baza pachetului văd o perioadă norocoasă pentru tine, dar în același timp văd și un oarecare regret. Da? Nu știu, ai un noroc, ai o bucurie, dar în același timp e ca și cum nu crezi cu adevărat. Da? Poate să fie și un regret pe care îl ai privind viața personală, dar în alte cazuri ce simți aici este o perioadă în care tu ești foarte sensibil din fire. Da? Ești foarte sensibil. Mai văd, uite, că e ca și cum ai tot ceea ce îți trebuie, doar că nu vezi sau nu te poți bucura. Însă, totuși avem cartea norocului, care înseamnă faptul că ești într-o perioadă de abundență, ești într-o perioadă în care lucrurile se mișcă în viața ta cu viteza luminii, poate să fie și o sumă de bani pe care o primești, poate să fie și un moment în care ți se cere să-ți oferi un timp pentru tine, să-ți oferi ceva bun de mâncare, să-ți oferi ceva pentru sufletul tău. Însă, ce văd eu foarte clar, repet că e o perioadă în care abundența e în viața ta. Pentru tine avem câinele, deci ești într-o perioadă de așteptare. Aștepți un răspuns, aștepți pe cineva. Ce mai văd aici e că ești într-o etapă a vieții tale în care liniștea este foarte importantă. Văd că ai oameni care îți sunt alături de foarte mult timp, sunt oameni care te sprijină, dar în același timp mie îmi vine să vă transmit un mesaj foarte puternic și anume, simt că unii dintre voi încă stați într-o situație care deja a murit, care deja nu mai există. Da? Și e ca și cum stați și așteptați o minune. E cam complicat. Da? E cam complicat. Probabil din acest motiv îmi apare și cartea supărării aici. E și o problemă legată poate de ideea de cuplu, de încredere. Hai să vedem pentru tine ce-i cu câinele. Văd o femeie, o întâlnire. Pentru tine, uite, parcă aștepți aici să te întâlnești cu o prietenă, aștepți să-ți vină cineva în vizită. Mai poate să însemne și faptul că ai pe cineva alături de tine care e într-o perioadă în care e supărat sau supărată. Ce mai simți să-ți transmit e faptul că e posibil să fii foarte influențat de ceea ce zic oamenii din jur, de ceea ce spun persoanele foarte dragi ție. Doar că aici ce mi se arată e clar că tu nu e nevoie să mai aștepți, nu e nevoie să mai stagnezi, ci e nevoie să miști, e nevoie să faci mișcare, e nevoie să acționezi, că fără acțiune degeaba e doar așa la nivel energetic. Succes în iubire. O fată bogată avem aici. Deci, totuși, eu văd multă pace și multă încredere în tine, doar că e ceva care parcă nu te satisface, așa simt eu să-ți transmit. Pentru casa ta, e o perioadă în care fie lucrezi foarte mult spiritual, fie este o perioadă în care rudele sunt cu ochii pe tine, cineva e cu ochii pe casa ta, poate să fie și o perioadă în care lucrurile sunt constante în plan personal, adică nu se întâmplă nimic, e vorba din nou despre o așteptare. Da? Așteptarea asta poate să dureze mult dacă nu acționezi. Da? Hai să vedem. Mai văd că ai casa foarte protejată în perioada asta. Ia să vedem. Pentru casa ta. Pentru casa ta, niște vești mai puțin plăcute, spune tarotul. Da. Poate această așteptare nu-ți place? Sau mai văd aici că tu simți faptul că vei primi niște vești care pe de o parte sunt bune, pe de altă parte nu sunt bune. Pot fi vești care țin de bani, pot fi vești care țin de stabilitatea ta. Mai văd aici un personaj care are o influență foarte mare asupra sufletului tău și asupra casei tale.
Uite, văd un cadou. Un copil mic, o călătorie. Poate e cineva care îți propune o călătorie sau cineva care vrea să-ți vină în vizită. În viitor avem cadoul, deci în curând primești un cadou. Fie este un cadou fizic, fie este vorba despre o mică minune care se întâmplă în viața ta. Pentru unii văd aici că e ca și cum mergeți la un eveniment, mergeți la o întâlnire, la o zi de naștere. Dar văd aici clar o veste bună, un răspuns pozitiv. Poate să fie aici și faptul că începi să te concentrezi mai mult pe tine, pe valorile tale. Ce avem aici? Avem așa. Onoruri foarte mari și un bărbat în curând. În curând văd aici un personaj care se apropie de tine. Cineva care vrea să te cunoască mai bine. Mai poate să însemne și un noroc în dragoste pe care îl aveți sau un noroc pentru partea profesională. Aștepți un răspuns și acesta vine și este pozitiv. Bun. Pot fi niște bani neașteptați care vin în unele cazuri. Schimbare. Deci în curând totuși văd o schimbare. Fie cineva vine către tine, fie primești o invitație să mergi undeva cu o anumită persoană. În viitor avem mesajele. În viitor văd aici o conversație, poate legată de bani, poate este o negociere. În viitor văd aici că te interesezi de ceva, studiezi, citești ceva anume. Dar pot veni și niște vești printr-un e-mail, printr-un apel telefonic. Hai să vedem ce e cu veștile astea. Mare noroc în viitor. Ia uite, un noroc foarte mare pe care îl ai în viitor. Poate este o propunere inedită. Mai vreau o carte. Avem căsătorie și avem living. Poate să fie că în cadrul unei vizite întâlnești pe cineva care vrea ceva serios, vrea ceva stabil. Pentru unii poate să însemne și o veste pe care o primiți în legătură cu o nuntă. Da? Aflați că trebuie să vă duceți la o nuntă sau poate pentru unii chiar urmează să mergeți. Dar pentru cei singuri în special, eu aici ce văd foarte clar e că aveți foarte mari șanse să întâlniți o persoană nouă, foarte curând. Undeva la o zi mare, o zi sfântă, o petrecere, un eveniment, ceva acolo este. Poate să fie o zi specială pur și simplu pentru tine, adică spui, uite, astăzi îmi dedic toată ziua mie și e ca o sărbătoare, te sărbătorești, chiar dacă nu e ziua ta. E bine să faceți asta câteodată. Dar pentru cei mai mulți dintre voi văd un noroc foarte mare, care, repet, are legătură cu banii sau are legătură cu o colaborare, poate cu o relație. Dar uite, e un personaj foarte hotărât aici. Cineva foarte, foarte hotărât. Ce nu știi tu? Niște minciuni. Da? Ce nu știi tu? Falsitate, minciuni. Cineva e fals, cineva minte. Poate o luptă între două persoane. Hai să vedem. Ce-i cu minciunile astea? Ce nu știi tu? Ce-i cu minciunile astea? Niște minciuni în legătură cu o femeie sau o fată, cineva care e stabilă din punct de vedere financiar. Sau poate niște vorbe pe care cineva ți le-a spus. Poate femeia asta, nu știu, e descoperită, dar oricum ar fi, văd niște minciuni legate de o persoană care e stabilă financiar. Avem succes în dragoste, bani mulți și un bărbat. Poate să fie aici și că ai pe cineva în viața ta care vrea să facă cunoștință cu o persoană și poate nu știe cum să te îmbrobodească, da? Cum să te facă să mergi în vizită, cum să te facă să mergi în locul respectiv. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Ce-i cu minciunile astea? Avem doamna bună. Deci două femei aici care uneltesc ceva, care discută ceva, bârfesc ceva. Uite, poate să fie și asta. Și are legătură cu o călătorie.
fie două persoane care urmează să-ți vină în vizită sau două persoane care planifică o călătorie undeva. Uite, e o persoană falsă aici. E o persoană falsă pe undeva prin jur. Mai vreau un mesaj din tarot. Ce nu știi tu cu toată povestea asta? Asul de cupe. Tot mi apare un nou început, o propunere de dragoste. Poate să fie și o nouă etapă. Pentru unii, pur și simplu, eu așa simt că vi se pregătește o surpriză foarte frumoasă, despre care voi încă nu știți. Și probabil nu se vrea să vi se spună cu asul de cupe. Ce nu știi tu? Hai să vedem. Faetonul, da? Deci uite, cineva care se pregătește să vină către tine. Poate e vorba de cineva din jurul tău care are parte de o victorie, de o bucurie. Dar tot îmi apare, uite, totuși e cupa iubirii, da? E vorba de o nouă iubire, o nouă persoană. Cavalerul de bâte. Și cavalerul de cupe, aoleu. Da. Două persoane aici care discută foarte serios despre dragostea ta. Două persoane care se pregătesc aici să facă un gest extraordinar de curajos. Mai poate să fie și că cineva din jurul tău poate a pus ochii pe tine și nu știe cum să ajungă la tine. Da? Și atunci contactează o prietenă, altă prietenă, o verișoară, altă verișoară, că e vorba de niște femei aici. Da? Sau mătușe, sau știu eu, fiecare ce are. Și avem și regele de monede. O conexiune cu o zodie de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Hai că am găsit cine e responsabilul de povestea asta. Deci e un rege de monede, totuși e un personaj foarte stabil, foarte sigur pe el. E un om darnic, e un om cu experiență. Dar uite, e cineva care a aflat niște lucruri. Deci regele ăsta de monede posibil să fie aflat despre niște iluzii care i s-au vândut, despre niște minciuni. Pe neașteptate, văduva, pe neașteptate o relație sau o întâlnire pe care o ai cu o femeie mai matură, e o femeie care a pierdut ceva recent sau a pierdut ceva la viața ei, o casă, o relație, un loc de muncă, poate este o femeie singură, o femeie cu experiență foarte mare de viață, este o femeie răbdătoare, cumpătată, înțeleaptă, dar pe neașteptate poate să fie vorba și despre o companie sau o firmă. E ceva important aici. Ia să vedem noi. Pe neașteptate. Avem un copil mic și probleme. Cineva care fură. Cineva care își urmărește interesul. Un copil mic cu probleme. Poate să fie și o persoană care are niște probleme cu un copil. Deci femeia asta, nu știu, are un nepot, o nepoată, are ceva și aici văd un furt. Sau poate e ceva legat de un copil. Sau o firmă nouă, ceva nou. Și pe neașteptate, uite, avem așteptări și cadou. Și pe neașteptate cineva, uite, îți face un cadou, îți face o surpriză. Hai să vedem încă o carte. Pe neașteptate. Ei, avem așa, 5 de bâte, pajul de monede. Pe neașteptate, într-o ceartă, într-un conflict, într-o discuție în contradictoriu, văd aici ceva ce ți se oferă. Poate să fie și cineva din jur, uite, poate e un student, o studentă sau o persoană care învață, studiază, e școlar, da? O astfel de persoană, da, poate avea niște probleme. Văd aici. Ce o să te mire în toată povestea asta e văduvul. Un personaj matur, asumat, e cineva care stă și plânge după trecut. Și omul ăsta a pierdut ceva la viața sa. Însă,
Poate să fie o persoană sufletistă, este o persoană timidă, înțeleaptă, este o persoană introvertită, simt eu să vă transmit. Deci, poate pentru unii are legătură cu o instituție cu nume masculin, o companie, ceva. Un personaj cu experiență de viață, cineva care are o părere de rău. Ce o să te mire? Ia să vedem noi aici. Ce o să te mire pe tine? Prizonierul sau închisoarea și boala. Deci, ce o să te mire? Cineva care are niște probleme poate serioase cu legea sau probleme legate de sănătate. Probleme da? Ce o să te mire? Avem așa, speranță, apă mare, o scrisoare plăcută și casa. Ce o să te mire? Cineva care, nu știu, fie e dornic de răzbunare, fie e vorba de un personaj care e gata să lase un trecut în urmă, e gata să lase o problemă mare în urmă. Și avem bani neașteptați. Ce o să te mire? Ia să vedem. Și avem putere și 2 de spade, o legătură cu zodia Leu. Poate să fie cineva care luptă în tăcere sau cineva care tace și luptă foarte mult. Nebunul, judecata, e cineva aici care vrea să-și facă dreptate, să știți. E un personaj ciudat. Și avem cavalerul de spade, regina de cupe, 4 de bâte. O legătură și cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Poate surpriza are legătură cu o veste dură pe care o primești de la persoana asta, e o veste fulger. Poate să fie și un personaj mai impulsiv din fire. Și avem casă, familie, regele de bâte, regele de cupe. Unii e posibil să fiți puși în fața unei alegeri. Așa simt eu să transmit. Na, hai să vedem un mesaj din acest oracol. Noi începuturi, integrare. Deci, pentru tine e vorba de noi începuturi. Da? O nouă viață care cu siguranță se simte deja. Un nou mod de a acționa, un nou mod de a vedea lucrurile. Și ca și cum ești integrat ușor, ușor în toată povestea asta. Creștere, bucurie. Onorează-ți energia, așa zice oracolul. Și că e foarte important acest lucru. Hai să vedem ce zice oracolul astrologic în toată povestea asta, care e ciudat. Ok, și avem așa, zodia Leu, zodia Rac, zodia Capricorn. Poate să fie o petrecere în casă, în familie, un eveniment mare, dar poate să fie și cineva care își dorește o familie oficială. Cineva care își dorește un copil. Mai poate să însemne și faptul că în familia ta se poate lua o decizie mare în perioada aceasta. E o nouă viziune. Avem așa, zodia Scorpion, zodia Fecioară, deci poate să fie și o transformare foarte puternică aici legată de sănătate sau chiar legată de rutina ta. Poate este vorba și despre o transformare foarte puternică legată de muncă. Poate să fie și asta. Ei, am întrebat ce o să te miri aici și avem Uranus, care este planeta imprevizibilului, este clar, da? Deci un adevăr, o persoană care se revoltă, o persoană sinceră și avem Saturn, deci cineva care vrea schimbări bruște, dar în același timp de la temelie. Și avem Luna, deci poate e ceva legat și de o femeie sau poate e ceva legat de ideea de familie cu Luna, da? De ideea de protecție, de stabilitate emoțională. Avem zodia Taur, pământ,
Venus, da? Deci pentru unii poate are legătură și cu banii. Posibil și asta. Zodia Săgetător și apoi avem planeta Jupiter, care înseamnă un noroc uriaș, efectiv. E ca și cum se face dreptate. Pentru unii poate să însemne și o călătorie îndepărtată pe care o faceți, dar cu Jupiter aici, care este și planeta justiției, eu cred că ceva se hotărăște și e ceva foarte mare, doar că ce mai simt eu pentru cei mai mulți dintre voi, vedeți că sunt lucruri pe care nu le puteți controla. Așa scrie în soartă, în destin, n-aveți ce să faceți. Așa e soarta. Deci schimbarea aceasta vine, dar e într-un sens bun. Și avem, uite, planeta Pluto, da? Și berbecul, deci e vorba de o transformare, un nou început, dar e de la zero. Ceva se ia de la zero. Un conflict și o bucurie mare. Și o ceartă aici, cu multe emoții. Cineva care vrea să te revadă, o petrecere, o amiciție și o pagubă. Cineva aici își dorește foarte mult să te revadă. Fie să te invite la o petrecere, fie persoana aceasta își dorește foarte mult să participați împreună undeva. Dar uite, iar mi se amplifică, uite, veste bună și surpriză, te dorește cineva. Am întrebat și cu surpriza asta și mi-a ieșit proces și judecată și veste onorabilă. Deci în cadrul unei situații tu aici primești o veste bună. E o decizie care se ia undeva. Și avem bucurie de departe, cununie, relație. Tot cred eu aici că e un personaj care vine și pur și simplu îți schimbă viața. Na, dragilor, uite, și o companie plăcută văd aici, doar că poate să fie un personaj care vine înlăcrimat către tine. Acestea au fost previziunile de această dată, eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.